Ai grijă, sire! Sir Ivanhoe! Viața regelui este iar în siguranță în mâinile tale. Îți sunt profund îndatorat. Sir Ivanhoe, acum că am pus stăpânire pe orașul Acra, te voi răsplăti pentru vitejia și pentru curajul tău. Ce-ți dorești, ți se va împlini, iar ce vrei, ți se va da. Maestate, n-am decât o dorință și nu sunt comorile. Inima îmi dă ghe să mă întorc în Rutherwood și să câștig iertarea tatălui meu pentru dezonoarea ce i-am adus-o. Dezonoare? Tu, Sir Ivanhoe? Cum se poate așa ceva din partea unui cavaler atât de viteaz? Sire, tatăl meu, Cedric de Rutherwood, o are în grijă pe Lady Rowena, care e pupila lui. Voia să o mărite cu nobilul Lord Adelson, ca să unească cele două familii saxone puternice. Asta ar putea întări cauza saxonă, s-a gândit tata, și ne-a condus spre libertate după regula normandă. E o prostie. Vorbești de o rană veche, Ivanhoe. Una care ar fi trebuit să se vindece de mult. Sire, gândindu-mă, așa i-am spus și eu lui. Atunci, eu și Rowena ne-am declarat dragostea unul la altuia. Tata s-a înfuriat și a spus că l-am trădat pe el și sângele saxon. Am fost alungat din casa tatălui meu. El sperând că inima Rowenei se va îndrepta către Adelson. E o nedreptate făcută unui brav cavaler. Scribule, întocmește o scrisoare către Cedric de Rutherwood. Scrie-i despre curajul fiului său și despre loialitatea lui. Scrie-i să-și moaie inima saxonă, chiar dacă scrisoarea vine cu sigilul unui rege normand. Ia scrisoarea, Sir Ivanhoe, și du-te în locul tău natal și la doamna ta. Du-te cu binecuvântarea mea acasă la Rutherwood. Vino, Rowena, draga mea, nu-i zâmbești deloc acestui bătrân smintit? My Lord Cedric, singura persoană care m-ar putea înveseli e departe. Nu o să discut iarăși problema asta, iar tu ai face bine să uiți. Să vedem cine vine într-o asemenea noapte. My Lord, 3 călători caută adăpost pentru această noapte. Ce călători? Cine sunt, omule? My Lord, s-au întors din Țara Sfântă. Unul e pelerin, iar ceilalți cavaleri normanzi. Normanzi? N-ar trebui să caute adăpost aici. Ei bine, saxoni, normanzi, nu o să-i lasă spună că Cedric de Rutherwood nu s-a arătat ospitalier. Anunță-i. Cavaleri cruciați, poate au vești despre... Nu vreau nicio veste. Cel care nu mi s-a supus nu mai e fiu.
My Lord Cedric, iată-i pe Sir Brian de Bois-Gilbert, cavaler templier, și pe Sir Reginald Front de Boeuf, lord al castelului Torquelston. Încălzește-te lângă foc, pelerinule. Vă urez bun venit la Rotherwood, domnilor. Vă prezint pe pupila mea, Lady Rowena. My lady, ne-am mai întâlnit la târgul de Paște. Ați crescut și v-ați făcut și mai frumoasă, deși mi se părea imposibil. M-am gândit mult la tine de atunci. Te-aș ruga să-ți ții gura, cavalere. Cum ați ajuns la Rotherwood? S-a pornit furtuna pe când mergeam și ne-am rătăcit, domnule. Am dat din întâmplare peste pelerin și ne-am drumat spre acest adăpost în schimbul unui loc pe caii noștri pentru bagaje. Sunteți liberi să rămâneți la masa și în casa mea. Cât veți sta? Doar noaptea asta cu voia ta. Călătorim către turnirul de la Ashby. Acolo unde mulțimea poate vedea maestria cavalerilor normanzi. Cei mai buni cavaleri normanzi din Anglia, da. Cei mai buni lord saxoni ai noștri se luptă cu regele Richard în Țara Sfântă. Abia ne-am întors din cruciadă și, într-adevăr, regele are niște războinici britani acolo, care sunt întrecuți doar de cavalerii normanzi, care au luptat cu hoardele de sarazin, domnule. Sunt neîntrecuți. Cavaleria britanilor mi s-a părut neîntrecută în apărarea țării sfinte. Bine spus, prietene. Ce știi tu despre asta, pelerinule, de spui asemenea lucru? Și eu abia m-am întors din Palestina. Am fost prezent la turnirul la care a ajutat regele Richard pentru celebrarea cuceririi orașului St. John din Acre. Continuă, cum, bunule prietene. pelerin, te rog. Dintre toți cavalerii care s-au înscris în aceea zi, numai un normand a izbândit. Iar acesta a fost marele rege Richard, inimă de leu. Îi iert sângele normand. Sir Justus du Bracy, un normand celebru, a fost dărâmat de pe cal de Sir Edwin Turnham. Un nume saxon pe cinste. Lancia lui Sir Thomas Molton l-a răsturnat pe lordul Torquelston. Ai limba ascuțită, pelerinule. Poate că ar trebui tăiată puțin. Stăpânește-te, domnule. Nu vor fi nici amenințări, nici spade trase sub acoperișul meu. Continuă, bunule pelerin. A mai fost unul singur, un cavaler mai necunoscut, al cărui nume nu mi-l amintesc, my lord. Chiar așa? Ciudată pierdere de memorie. Lancia acelui cavaler m-a răsturnat pe mine, spre rușinea mea. Iar titlul lui e destul de cunoscut pe aici. Era fiul lui Sir Cedric însuși, cavalerul Ivanhoe. Fiul meu? Viteazul meu, Ivanhoe. Da, destul de viteaz pentru un saxon. Vă spun, dacă ar fi fost în Anglia azi, l-aș fi provocat să ne întâlnim la turnirul de la Ashby. Și eu! Îndrăznețe vorbe și cu atât mai îndrăznețe cu cât Ivanhoe nu e aici. Dar îl cunosc bine și vă dau cuvântul meu că dacă se întoarce din Palestina, vă va întâlni și vă pot asigura de asta, domnilor. Și eu făgăduiesc că inima-ți va sta sub ascuțișul spadei mele dacă nu va face așa. Mai mult, îl voi face laș la toți templierii creștini. Da, așa voi face. Nimeni nu-l va face pe Ivanhoe laș, Sir Brian. Sunt alături de pelerin. Nu! Nu e nevoie, draga mea. Provocarea la luptă s-a făcut și va rămâne. Altfel, nu mai e cavalerism în Anglia. Gert, vezi ca oaspeții noștri să primească mâncare și condui la culcare. Pe legea mea, pelerinule, ce m-ai speriat? Taci și vino cu mine. Unde mă duci și de ce? O să afli în curând. Dar de ce aici, unde nu ne poate vedea nimeni? Îți spun cinstit, dacă ai vreun plan împotriva stăpânului Cedric și cauți ajutor din partea mea, te înșeli.
Foarte bine, credinciosule Gert. Păcat că n-ai nasul la fel de ager. Sir Ivanhoe, tu ești? Ridică-te, credinciosule Gert. N-avem multă vreme. Risc pentru un singur scop. Îmi trebuie un cal de război pentru turnirul ce va urma, iar tu trebuie să mă ajuți. Calul tău, furie, e încă aici, stăpâne, și e bine îngrijit. La fel și vechea ta armură. Oh, o să te lupți cu normanzii atunci. Firește că da, și îi voi învinge pe înfumurații ăștia. Așa nădăjduiesc să câștig iertarea tatei. Dar trebuie să plec înainte de ivirea zorilor. Și eu, pentru că vei avea nevoie de un scutier. Și de un câine, se pare. Sunt doar un biet călător, credeți-mă! La fel de sărac ca și noi, hai să vedem ce culoare au banii tăi. Nu, dar n-am nimic, vă spun, nimic nu am! Minciuni, are aur ascuns sub șam. Și oricum, măgarul e bun de furat! Jos, bătrâne! Aveți milă, e un lucru groaznic, vă rog! Taci odată că te spintec. Stați pe loc. Dați drumul, ticăloșilor. Ce? Un pelerin neînarmat? Au, ai... Vă mulțumesc, domnii mei, vă mulțumesc! Mi-ați salvat viața! Cum aș putea să vă răsplătesc? Nici cum, prietene. Cum te numești? Sunt Isaac din York, pelerinule drag. Călătoresc pentru a mă întâlni cu fiica mea, Rebecca, la Sheffield, iar de acolo, la turnirul din Ashby. Atunci te vom însoți până la răscruce. De acolo vei fi în siguranță. Să fiți binecuvântați pentru bunătatea voastră, domnii mei. Cum vă pot spune? Prietenul meu este Gert. Eu nu-mi voi spune numele, căci așa am jurat până când voi merita să-l port din nou, domnule. Iarăși vă spun, nu există vreo cale să vă răsplătesc. Mulțumesc, bunule Isaac. Nu doresc absolut nimic. Bun, nu ne rămășa cu tine, pelerinule. Dacă ghicesc ce-ți trebuie, mai mult îmi vei primi acel dar. Chiar dacă vei ghici bine, n-ai avea atâta bogăție cât cere dorința mea. Poate că nu sunt atât de sărac. Hai, lasă-mă să încerc. Atunci încearcă, Isaac din York. Eu cred că-ți dorești o armură rezistentă, un scut puternic și o sabie de cavaler. Ce fel de vrăjitorie mai și asta? Nici o vrăjitorie, Garth, prietene, până și un bătrân are ochi să vadă. Și am văzut un pelerin care luptă cu maestrie, a cărui robă nu ascunde totdeauna bine apărătorile de cavaler. O asemenea armură ar putea face cavalerul să se rușineze la un mare turnir. Îmi vei da voie să te echipezi și să te înarmezi cum se cuvine, ar fi plăcerea mea. Accept, Isaac. Dar cum vei putea plăti aceste lucruri? Nu ești singurul care umblă deghizat și ascunde misiunea, pelerinule. Armura și sabia ta te vor aștepta la Ashby. Îți dau cuvântul meu de onoare. Tată, știi cumva cine e cavalerul căruia i-ai dat armura? Încă nu, Rebecca, dar trebuie să așteptăm să vedem. Cum îl vom recunoaște? După armura pe care am plătit-o și după scut, un indiciu ciudat.
înălțimea sa, Prințul George. Văd că Isaac negustorul și-a adus și fica. Mie îmi pare foarte frumoasă. Va fi dreptul meu să o declar regina dragostei și a frumuseții când voi câștiga campionatul. Eu nu cred. Va fi Rowena, superba pupilă a lui Cedric Saxonul. Eu o voi declara când voi deține dreptul de campion. Nobil cavaler, cred că nu va fi decât un singur campion azi. Și voi urmări cu interes să văd care dintre voi va fi. Duceți-vă și să aveți noroc amândoi. Să începem. Heraldule? Turnirul începe. Campionii normanzi, Sir Brian Dubois Gilbert și Sir Reginald Front de Boeuf îi provoacă la luptă pe toți. Saxoni cinstiți au căzut și niciun semn la normanzi. Ultima noastră speranță s-a dus. Bois Gilbert va fi desemnat campion. Normanzii o să ne privească de sus. My lord, privește! Ai face bine să-ți mărturisești păcatele, amice, căci îți pui viața în pericol. Sunt mai pregătit să cunosc moartea decât tine, templierule, și e mai puțin probabil. Du-te la locul tău, lăudărăsule, și uită-te ultima dată la soare.
Dă-te bătut, templierule! Ai grijă! Fii cu băgare de seamă! Înarmează-te! Pentru toți britanii adevărați! Avem deci 2 campioni până la urmă. Cine a fost cavalerul negru? Nu știu, domnule, dar a plecat și mă tem de o revoltă dacă acel cavaler dezmoștenit nu e declarat campion. Îl declar pe cavalerul dezmoștenit campionul zilei. Ai onoarea și dreptul să o alegi pe regina frumuseții și a dragostei. Trăiască Rowena, regina frumuseții și a dragostei! Trăiască prințesa saxonă! Trăiască! Ivanhoe! Fiul meu? Vino, fiica mea, trebuie să-l ajutăm pe acest tânăr nobil. Lord Cedric, dă nevoie să dăm o mână de ajutor. Sunt Isaac din York. Un prieten, milord, un prieten bun. Fiica mea, Rebecca, e inițiată în arta tămăduirii. Îl poate salva pe fiul tău. Mii de mulțumiri, Isaac din York. Gert, adu o lectică repede. Trebuie să-l ducem în pat ca să fie tratat. My lord, fiul tău și-a revenit în simțiri. Ivanhoe, Dragostea mea! Tată, Rowena, trebuie să vă explic. nu, fiule. Credinciosul Gert mi-a spus totul. Sunt un bătrân smintit și orbit de încăpățânare. Eu îți cer iertare. Iar eu ție. Odihnește-te, cavalere. Ai pierdut mult sânge. Trebuie să te odihnești înainte de călătorie. Fiul meu viteaz merge la Rotherwood. În curând vei fi acasă în siguranță. Vă mai numiți normanzi? Am pierdut toată ziua din cauza voastră. Saxonilor ăstora trebuie să li se dea o lecție. Când îl voi reîntâlni pe cavalerul dezmoștenit, o să-mi cunoască ascuțișul sabiei. Vă jur! Frumoase vorbe, dar nu e de ajuns. Da, dar am un plan. Lordul saxon Cedric l-a luat pe cavalerul rănit să-l îngrijească. Ei și negustorul Isaac au pornit spre Rotherwood. Ideea mea este că am putea să... Nu așa călătorește un cavaler tras ca o păpușă într-o căruță? Ai vrea să spun armura peste rană, stăpâne? Atunci chiar că ai mormăi. Prindeți-i pe toți! Să nu scape nimeni! Viteazul rău se face un lord saxon.
proștilor! Ah! Ce ai făcut, Gard? N-am crezut că o să te văd laș. Nici eu, stăpâne, dar e singura șansă de a găsi ajutor. Stați pe loc! Ce-i cu graba asta prin pădurea Sherwood? Ar trebui să știi, nelegiuitule, că oamenii tăi îi țin pe ai noștri prizonieri în urmă. Oamenii mei? Nu tocmai. Oamenii mei se odihnesc. Așa spui tu? Dar ce valoare are cuvântul unui nelegiuit fără nume? Nelegiuit, da. Fără nume, nu. Iar cuvântul îmi e chezaș. Îmi pot spune Robin. Robin Hood. Robin Hood? Am așteptat să mănânci, Sir Ivanhoe. Veștile rele se suportă mai bine cu stomacul plin. În vreme ce regele nostru se lupta cu hoardele de sarazin din Țara Sfântă, fratele lui cel diabolic, prințul John, a conspirat cu baronii normani să uzurpe regatul. Dar și regele Richard e normand. Într-adevăr, Gerd, dar îl cunosc ca fiind un om drept și un rege bun. Iar dorința lui e să unifice țara și să prevină vărsările de sânge. Întoarcerea i-a fost mult amânată. Mă tem că nu știe nimic despre faptele mărșave ale fratelui său. Da, prințul John a impus taxe ce ruinează țăranii saxoni și le ia nobililor buni pământurile pentru a răsplăti lingăii normanzi. Și asta este și soarta mea, Sir Ivanhoe. John mi-a luat titlul și pământul. Acum sunt un nelegiuit în propria țară. Iar acum tata și iubita mea au căzut pradă baronilor lui răi. Oamenii mei mi-au spus că au fost aduși din Torqueston. E castelul lui Front de Boeuf. Ce mărșăvie mai e și asta? Cea unui mărșav. Și-a deghizat oamenii în oamenii mei și o voi fi învinuit dacă se răspândește zvonul. Va plăti cu toți ai lui. Chiar de-ar fi să stau singur în fața zidurilor castelului Torqueston, numai cu spada în mână. 2 săbi, stăpâne. Mai mult decât atât, tatăl tău, Cedric Saxonul, e bun prieten cu al britanilor. N-ar trebui să refuze ajutorul săbilor britane. Îți mulțumesc, Robin. Ți-ai revenit destul ca să călărești? Da, ca să călăresc și ca să lupt. Atunci să pornim. Îi vom întâlni pe cei mai mulți oameni ai mei la marginea pădurii. Și mai așteaptă cineva acolo. Gilbert, și tu, Front de Boeuf, ce mărșăvie mai e și asta? Niciuna, domniță. Nu mai mare decât faptul că ni s-a luat ce ni se cuvenea. Anglia le aparține normanzilor și cu tot ce este în ea. Unde e tatăl meu? E în siguranță. El și Cedric, saxonul, se odihnesc de desubt. În temniță. Care e scopul vostru? Vreți recompensă? De asta ne țineți aici? Un anumit tip de recompensă. Prietenul meu a pus ochii pe frumoasa Rebecca și pe punga tatălui ei. Iar eu, e bine, frumusețea mea saxonă, te vreau de mult, precum și Rotherwood și pământurile, desigur. E o nebunie, cavalere. Niciodată, niciodată. Nu aveți la dispoziție decât noaptea asta ca să cumpăniți bine la propunerile noastre. Altfel, credeți-mă, va trebui să priviți cum se vor bucura ai voștri de plăcerile din camera de tortură de la Torqueston.
Sunteți toți? Da, Robin, toți băieții. Dar niciun semn de la celălalt. Iată-mă. Mă bucur să te întâlnesc, Robin, și pe tine, bunule Ivanhoe. Nu știți cu cine vorbiți? Haideți, o să-mi dezvălui chipul. Sire, credeam că sunteți încă în Palestina. Da, Sir Ivanhoe, asta mi-a fost dorința. Să-i văd pe cei care au adus rușine și sărăcie în Anglia. Nu îngenuncheați vitejii mei. Am venit în secret ca ticălosul de fratele meu John să nu afle, ca să văd cu ochii mei ce rele au făcut el și baronii mei normanzi în lipsa mea. Atunci, noaptea asta vă va arăta totul foarte clar, sire. Da, Robin, dacă e adevărat ce mi-ai spus, totul va fi dat în vileag la Torquelston. Pe cai! Doamna mea, Rowena, cu siguranță te vei răzgândi în privința răspunsului. Ticăloși proști! Nu spune nimic, Rowena! Nimic! Un singur cuvânt poate opri totul. Un cuvânt din partea fiicei tale, bineînțeles. Și a lui. Leagă-i și închide-i acolo. Apoi du-te la parapete. Ce-i zgomotul ăsta? Ce se întâmplă? N-ai de ce să-ți faci griji, femeie nebună. Niște nelegiuiți încearcă să pună mâna pe castelul stăpânului meu, atâta tot. Nu e al stăpânului tău, e al tatălui meu, al viteazului Torquel de Torquelston, ucis de cel pe care îl numești stăpânul tău. Ține-ți gura, smintito! Tatăl tău a murit, castelul e al nostru, iar tu ar trebui să fii recunoscătoare că mai trăiești. Trăiesc doar pentru clipa răzbunării, ca să-l văd pe front de bef pedepsit. Voi fi răzbunată! Nu, nu! Front de băf! Deschide! Ce? Unei bande de nelegiuiți și unor cavaleri necunoscuți? Deschide în numele regelui tău! Deschide și predă-te! Regele este în Palestina! Mă închin prințului John! Vom mai vedea, cavaler ticălos! Mai vedem noi!
Cum ai ajuns tu aici? Răspund! Ucigaș al tatălui meu! Dă-te din calea mea, cotoroanță! Stai! Stai! Stai pe loc, Reginald Frondeboeuf! Mi-ai ucis tatăl și ai furat pământurile și castelul! Pe mine m-ai ținut captiv în ultimii ani! Acum va trebui să plătești pentru toate crimele tale! Te blestem! Să nu mori ca un oștean, ci să pierd ca un vulpoi în vizuină. Nu ai scăpare! Nici o scăpare n-ai! Vrăjitoare! Nici o scăpare! Nici o scăpare! Înapoi, înapoi! Dărâmă porțile! Suntem pierduți, vino! Haide! Castelul ăsta nu va cădea în mâna unui rebel saxon! Pregătește-te să lupți, Frondeboeuf. locul ăsta cu flacările! Cavalerul negru trebuie să fie diavolul însuși! A fost luat turnul principal! Atunci să luăm ce-a mai rămas și să fugim. Cerule milostiv, las-o pe fiica mea! Nu! Nu! Cât despre tine, frumoasa mea, m-ai costat mult! Lașule! Nu! Lasă-mă! Dă-i drumul, câine! Stai pe loc, altfel își pierde viața! Ivanhoe! Nu o să-mi scap, Normandule. Vrăjitoare blestemată! Stai și luptă, Frondeboeuf! Repede, Rowena!
arde! Trebuie să plecăm! Boajilbert a luat-o pe Rebecca mea! Trebuie să o găsim! O vom găsi, nu te teme! Totul e pierdut! Predați-vă în fața regelui! Stai! Dă-i drumul! Gert, ai grijă! Stai pe loc, femeie! Robin, uite! Nicule John, ia doi oameni și du-te după ei. Dar ferește-te din calea săgeților mele. My Lady, lasă-mă să te ajut. Acum ești pe mâini sigure. Blestemul meu se împlinește! Front de băr nu vrea de o moarte de oștean! Tu vei fi cea care va muri, Ulrica! Unde e Gert? A fost rănit încercând să mă ajute. Aici sunt, my lady. Slavă Domnului că ești afară. Viteazule Gert. Priviți! Pe parapet! Blestemul meu se împlinește! Tata e răzbunat! Iar acum mă voi duce alături de el! Sire, îți cer permisiunea de a-mi conduce oamenii înapoi în pădure. Nu, bunule Robin, nu vei mai fi un nelegiuit și nu te vei mai ascunde în Sherwood. Voi strânge o știre ca să-l înlătur pe diabolicul meu frate, prințul John, de pe tronul meu. Aș dori ca tu și oamenii mei să veniți cu mine. O să veniți? Da, sire, de bunăvoie. Mărete rege, ca să strângi o știre ai nevoie de aur. Averea mea e a ta pentru acest scop nobil. Bine spus, Isaac din York, și accept cu recunoștință. Sire, știi că o să-ți urmez chemarea. Eu și ai mei, toți saxonii vor veni. Nu vorbi de saxoni și de normanzi, Cedric. A venit vremea să fim ca unul. Vorbește de britani. O să te chem, prietene, nu te teme. Dar mai întâi, ai alte probleme de care să te ocupi. Da, mărite rege, am depus la punct o nuntă. Ori nu veți participa. Ar fi o onoare și o plăcere, sire. Și pentru mine.
Dar e o nevoie și mai mare, viteazule Ivanhoe. Totuși, vă dau un cadou de nuntă ție și Rowanei. Ticălosul ăla își va petrece zilele în temniță, totuși pământurile lui sunt lângă ale tatălui tău la Rotherwood și vor fi ale tale. Îți mulțumesc, Sire. Noi îți mulțumim.